înainte, dumneavoastră aveți posibilitatea să vă luați aceste resurse și să încercați să le utilizați, pentru că ele ar putea să devină motoare de dezvoltare a comunității locale. Pentru că dacă avem o astfel de bază de tratament care generează locuri de muncă, care generează practic o mișcare a economiei locale, absolut și comunitatea locală are de câștigat. Nu ne rămâne decât să dezbatem, pentru că avem un workshop, o dezbatere, cum putem să facem și noi ca aceste resurse cu totul deosebite să nu mai fie lăsate în paragină, o astfel de sondă să bată la 2400 de metri, cam la cât s-ar ridica să o forăm astăzi, dacă ne puteți spune? 1.000.000 de euro. 1.000.000 de euro, ați văzut și la Semlac, lăsat la dispoziția țiganilor, devastată, colmatată, aruncat în ea, fiecare, să mă scuzați să zic treaba asta, prost, vine și aruncă, să audă cum se aude și până unde cade piața. Deci, sondele care costă enorm de mult, săpate și abandonate. Trebuie să facem ceva, vorbesc și numele Consiliului Județean, pentru că trebuie să urmim acest potențial deosebit pe care îl are județul nostru. Poate că este o șansă de dezvoltare, poate că este o șansă în care județul nostru poate să se regăsească într-o familie mai mare în care suntem astăzi Europa. Vedem că Ungaria astăzi este recunoscută pe plan mondial deoarece are baze de tratament, are o utilizare deosebită a acestor resurse. Aș vrea în câteva cuvinte să dau cuvântul doamnei reprezentantă a apelor geotermale din Ungaria, să ne spună câteva cuvinte, mai ales legate de proprietatea, de modul în care statul maghiar gestionează aceste resurse și câte ceva din experiența dânsei.